La mulți ani 2026, să aveți un an nou așa cum vi-l doriți, cu sănătate și cu oameni faini și bineînțeles cu călătorii și experiențe de neuitat. Suntem în prima zi a anului, pe 1 ianuarie, mă plimb pe calea Victoriei. Deja a devenit o tradiție să facem o plimbare în prima zi a anului. Mă așteptam sincer să fie mult mai liber, să nu fie mașini, să nu fie foarte multă lume, dar se pare că bucureștenii au fost matinali. 2026! La mulți ani încă o dată și vă las cu imaginile. Această imagine mi-a adus aminte de un poem de Nichita Stănescu numit Vitraliu, pe care o să vi-l recit aici. Umbra ta, lovindu-se de ziduri, iar se sparge în cioburi colorate. O, de aceea m-ai zărit în stradă, adunând pierdutele pătrate. Și s-o faci la loc în ceasul nopții, peste geamuri te așezi cu grijă, verzi, albastre, galbene și roșii. Când te vei trezi lipiți de geamuri, arlechini din sticle colorate, vor lăsa prin ei să scadă în brațe soarele mereu la jumătate. Poezia Vitraliu de Nichita Stănescu.
Bucharest Walking Tour continuă.
La mulți ani 2026! Mai filmăm aia de la avion, știi, avioanele care aterizează peste noaptea care vin la... Da, și spectaculoase.